La baza Citadin va funcționa dispeceratul care va asigura permanență în cadrul comandamentului de iarnă, care a fost deja activat. Numai puțin de 124 de utilaje de diferite categorii sunt pregătite pentru eventualele intervenții din această iarnă. În stoc sunt deja 4500 de tone de clorură de sodiu tratată cu inhibitor și 50 de tone de nisip. Citadin are pregătite pentru intervenții 66 de utilaje care vor fi folosite pe toate segmentele de drumuri din municipiul Iași. În acest an vom acționa cu peste 25 de utilaje. 5 din ele sunt achiziționate în acest an. Sunt în special utilaje pentru trotuare, esplanade și scoare. Credem că în acest an, la fel cum am făcut și în anii trecuți, ieșenii vor circula pe trotuare des zăpezite, astfel încât toată lumea să aibă un confort în a merge pe aceste trotuare.